Lansat în toamna anului 1975, modelul Mercedes-Benz cu codul intern W123 avea să vină pe lume și să înlocuiască mai vechea serie W114, cu care de altfel se și asemăna foarte mult. Opera designerilor Friedrich Geiger și a italianului Bruno Sacco, mașina este aproape o copie perfectă a versiunii anterioare, model ce ieșise în lume de sub creionul altui desenator iscusit, și anume Paul Bracq. Singura diferență notabilă, cel puțin la prima vedere, este desenul farurilor, montate acum orizontal și nu vertical ca la mai vechiul model. Bineînțeles că există și alte diferențe, însă mașinile păstrează foarte puternic imaginea unui sedan cu proporții bine alese și oferă o imagine clasică, conservatoare și respectabilă, similară unui domn bătrân ieșit la pensie și care știe să-și proiecteze o imagine sigură, elegantă și respectabilă. Asemeni vechiului model, și W123 avea să ofere aceeași robustețe, fiind o mașină pe care poți să te bazezi, motiv pentru care a fost și este încă foarte apreciat de automobiliștii din toată lumea. Ba mai mult, cei de la noi i-au spus Cobra, poreclind-o cu numele vestitului șarpe veninos, arătând astfel cât de apreciat este acest model de autoturism. Mașina făcea parte din clasa Executive Car, așadar o mașină mare, având 4,6-4,8 metri lungime și greutăți cuprinse între 1390 și 1650 de kilograme. Aceasta era construită având o configurație mecanică clasică cu motorul montat longitudinal în față și tracțiune pe puntea din spate. A fost asamblată în 3 formate de caroserie: sedan, break și coupe, oferind astfel un tip de caroserie pentru fiecare. Mașina a fost asamblată între 1975 și 1986 și s-au vândut aproape 2,7 milioane de unități înainte ca producția să înceteze. Manufacturarea avea să se întâmple atât în Germania, la Stuttgart și Bremen, dar și în alte locuri de pe glob, ca Africa de Sud și Thailanda. Ba mai mult, după încetarea producției, mașina avea să mai fie asamblată timp de 2 ani și în China, la Changchun. Dar ce a avut această mașină așa de deosebit? Păi faimoasele motoare ale seriei M115 și 102, ce aveau 4 cilindri în linie și erau alimentate pe benzină. Au mai fost rafinatele M110 și 123, ce aveau 6 cilindri în linie și, de ce nu, seria OM 615, 616, 617, motoare alimentate cu motorină și care aveau o durabilitate monumentală. Au fost situații când aceste motoare ajungeau și la 1 milion de kilometri fără reparații capitale. Cele mai iubite erau desigur cele ale seriei OM, și anume dieselurile, ce veneau în format cu 4 și chiar 5 cilindri în linie. Tot pe linie mecanică, mașina a avut transmisii mecanice cu 4 sau 5 trepte, dar și automate cu 4 viteze, așadar o ofertă variată pentru interesele fiecărui client. Actualmente, modelul este un clasic foarte apreciat și dorit și sunt oameni care încă folosesc aceste automobile în mod zilnic în deplasările lor cotidiene. Astfel, cu automobile ca W123, Mercedes și-a clădit succesul și aprecierea, numai că atunci se construia cu gândul la cumpărător, iar acum interesul din păcate s-a schimbat. Câștigurile și poluarea au ajuns în prim plan, iar rezistența nu mai este printre prioritățile constructorilor de automobile.